Sunt dr. Andreea Biriș și bine v-am găsit la un nou episod din podcastul nostru La Noi în Clinică. Care sunt cele mai frecvente mituri pe care tu le auzi când vine vorba de alimentație în general? Pe care tu le auzi, pe care sunt cunoscute, să zic așa, și care sunt în defavoarea noastră. Asta cu bea 2 litri de apă în fiecare zi. Da, bună asta. Hai să vorbim. Așa. De ce zic că este un mit? E bine să bei 2 litri de apă în fiecare zi. Nu zic că nu e bine. Dar să nu ne concentrăm asupra 2. Cred că fiecare corp are nevoi diferite. Exact. Vezi? Se consumă 1 litru de apă la 25 de kilograme din corpul uman. Dacă ai, cazul meu, 80 de kilograme, Nu-ți ajung 2 litri. 2 litri. Deci 1 litru la 25 de kilograme. Da, sau mai sunt și alte formule, dar asta e cel mai simplu la omul de reținut. Ai 75 de kg 3 litri, 100 de kg trebuie să bei 4 litri de apă pe zi. În momentul în care faci sport, e cald afară, transpiri, să bea 1 litru în plus. Wow! Da. Dă-mi o metodă simplă de pus în practică prin care omul să bea apă. Deci, personal îți spun că de foarte multe ori când lucrez, am o tură la pacienți care durează poate 6 ore și nu neapărat că, da, uit să beau apă, mi-am luat acum o sticlă care este o sticlă mare pentru că mi-e greu și mi-e greu, nu pot să plec repede de la pacient, să mă duc să mai iau un pahar, și mi-am luat o sticlă foarte mare pe care o tot port cu mine și acolo este o sticlă așa cu niște ore, astfel încât să-mi și dau seama când am băut, pentru că dacă beau așa din când în când un pahar, nu știu cât am băut și cumva am reușit să ajung la necesarul corpului meu după formulată de calcul, este undeva în jur de 2 litri și un pic și am ajuns la cantitatea asta, dar totuși sunt momente în care nu. Și problema cu apa o întâlnesc foarte des. Nu beau apă, nu mi-e sete, nu trebuie să-ți fie sete, deja este prea târziu când ți-e sete. Dă-ne o metodă simplă, să putem să bem apă. Să știi că majoritatea oamenilor au problema asta cu apa și nu se hidratează corespunzător. Și sunt foarte mulți oameni care fac exact ce ai spus și tu, cu sticluțe, cu calcule, pun alarmă pe telefon, tot felul de metode ca să încerce să găsească formula magică. Da. Formula magică de multe ori există și nu există pentru că la fiecare om este diferit. Funcționează diferit. E diferit. Și chiar vreau să recomand o carte pe calea asta, care mi-a plăcut foarte mult, sigur ai auzit de ea, se numește Atomic Habits, obiceiuri atomice. Da. Foarte, foarte bună cartea și eu am ajuns la o concluzie, că să spun 21 de zile să-ți construiești un obicei, acum mai nou sunt 66 de zile să construiești un obicei. Eu tot timpul le spun la oamenilor plan de 90 de zile. Asta e vorba mea, plan de 90 de zile. De ce de 90 de zile? Ai 30 de zile nevoie să distrugi obiceiurile nocive pe care ți le-ai creat de ani de zile. Ai nevoie de 30 de zile să te obișnuiești, practic. Asta e cel mai periculos. Un nou obicei. Da, asta e cam cel mai periculos. Astea între 30 și 60 de zile, pentru că începi să-ți demonstrezi că merge, de orică aici, hai, lasă-te, ai făcut destul. Oamenii aici renunță foarte, foarte mulți. În stadiul ăsta, ok. Mai ai nevoie de încă 30 de zile să se integreze practic, să se implementeze foarte bine înrădăcinat obiceiul. Da. Dar ca să-ți construiești un obicei, normal este vorba cât de des să-l faci. Nu e vorba de cât timp îl faci, ci cât de des să-l faci. E ca și cum nu poți să obții medalia de aur fără suferință, antrenându-te o dată pe an sau pe lună. Nu. Da. Trebuie să te antrenezi zilnic dacă vrei să ajungi acolo. Și când vrei să construiești un obicei, regula e în felul următor. Eu le zic la oameni tot așa, băi, repetiția bate intensitatea și constanța bate genialitatea. Să fii constant în ceea ce faci. E 100% adevărat. Să faci 10 flotări în fiecare zi, că toți sunt într-un challenge de 100 de flotări, astăzi e ziua 36. Ok, super. Mi-am luat angajament că fac timp de 90 de zile 100 de flotări în fiecare zi și s-au angrenat, cred că sute de persoane, îmi trimit video că fac flotări și zic, bă, ce genial ce am creat. Și oamenii vin și îmi mulțumesc, Clau, m-ai provocat, mi-ai dat challenge-ul ăsta, atât de bine mă simt, fac febră musculară, eu n-am mai prea făcut sport, dar îmi place. Și cred că e mai important să faci 10 flotări în fiecare zi și devii mai puternic decât nimic sau 100 mâine și atât. Da.
Olin. Pentru că Deodată și cauți atât. progresul, nu cauți perfecțiunea, știi, ca să poți să implementezi chestia asta. Cauți progresul, nu cauți perfecțiune. Asta îmi place. Da, să devii mai bun astăzi decât ai fost ieri, mâine mai bun Da. ca astăzi, poi mâine mai bun ca mâine, deci contează lucrurile astea. Și 20 de minute de citit în fiecare zi e mai important decât să stai să citești o carte pe an. Da. Într-o Clar, singură zi. Într-o zi, două, da. Știi? Corect. Mult mai important. De asta e foarte important să încerci să îți faci o rutină, că doar așa poți suda stimulul ăsta de a, știi? Da, așa îți poți pune cărămizile pentru a avea stilul de viață Exact. în direcția asta. Ok, și atunci să ne întoarcem la apă, nu știu, dă-ne atunci niște recomandări pentru cum să bem apă, cum să facem astfel încât să bem apă. Trebuie să ai sticluța la tine tot timpul. Ok, Asta e clar. să nu trebuiască să depui un efort foarte mare ca să îți procuri apa. Deci să ai sticluța la tine. Clar, eu nu recomand nici sticluțe de 300 ml, nici sticluțe de 2 litri, că nu funcționează sticla de 2 litri. Să ai o sticlă între 500 și 1 litru. Să fie ușor de purtat după tine. Ok. Eu cred că cea mai bună e cam de aproximativ un 750 de grame. Mililitri, da. De mililitri, da. Și în momentul în care tu deja ai consumat 3 sticluțe din astea, încet începi să te îndrepți în direcția care e necesar să bei apă. Ok. Și niciodată apa, eu merg pe premiza asta, niciodată apa nu se bea 1 litru dimineața și 1 litru seara. Hai că e ora 8, n-am băut Da. așa, bag, până mă culc, beau 2 litri. Se bea câte un pahar din ăsta, dacă pun apă aici, știu cât are 400 de mililitri paharul ăsta. Aici are 380-400, Are aici sunt 100%. Un cântar și deja la știe cât are, da? Dar hai să spunem că punem 300. Da. De regulă ar fi recomandat să bei minim 8 pahare pe zi, odată la 2 ore câte un pahar din ăsta de apă. Tot la 2 ore câte un par. Da. Ai Dacă făcut? te uiți așa, nici măcar nu pare mult, Nu sincer. pare mult. La 2 ore să bei un pahar de apă, ori 300 ml, vine 8 ori 3, 2 litri 400. Deja e 2 litri jumate aici. Deci este extraordinar de bine să faci asta. Gândește-te că stai în vârful unui munte, la o cabană și tu n-ai apă. Da? Ce se întâmplă? În stânga ai un râu, în dreapta ai un lac. De unde bei apă? Din rău. Din râu, nu? Da, că la curge. Curge. În momentul în care înveți să bei apă la 2 ore distanță sau la o oră jumate sau așa, adică mai puțintel și mai des, corpul tău devine un râu și urina devine albă și se curăță corpul de reziduri și de toxine, pentru că e singurul element care curăță corpul de reziduri este apa. Și multe teorii și despre apă cu pH Suntem, alcalin și nu știu cât la sută apă, de Da, da, fapt. da. Și Peste. creierul. 100%, ochii, creierul, tot, 80-90% peste. Nu le mai știu, am un slide cu fiecare cât conține ca și apă. Dar și iarăși e foarte important să știi să bei apă înainte și în timpul antrenamentului, nu după antrenament. E important să știi să bei apă înainte să intri la un duș, să deschid porii, ritmul cardiac, temperatura corporală, toate lucrurile astea influențează. Uite, cred că asta este practic, și asta cred că este o tactică bună și cred că am mai văzut-o pe undeva, ca să-ți aduci aminte să-ți legi paharul de apă de câte o chestie. Da. Ca un obicei, înainte să intru la duș, după ce am ieșit de la duș, după ce m-am spălat pe dinți, Da. după ce, nu știu, Da, da, înainte să mănânc. Dimineața, sau când te-ai trezit, când te-ai apă. trezit, apă. Seara da. înainte să te pui la somn, Îmi apă. compar cu apă. Deja, uite, am creat vreo 5 momente, deja avem 5 pahare. Exact. Pe timp de noapte corpul pierde între 1 și 2 litri de apă prin transpirație, respirație, urină și sex, unde e cazul. Da, păi, da, face parte din stilul de viață. Corect. Super. Mai am o întrebare aici care mi-a venit acum. Bem apă în timpul mesei sau nu? Asta pentru mine e încă perspectiva ta. Nu corect sau greșit, este perspectiva ta. Uite, eu zic că apa se bea înainte de masă cu 30 de minute și Ok. după masă cu 30 de minute. Ok. Eu mă gafez, recunosc, că beau apă după ce mănânc destul de rapid, nu aștept 20 de Da. minute sau 30 sau așa, beau apă după ce mănânc. Acum, teoria mea, în mare parte, e asta. Gândește-te la un oraș care este inundat, dar rău de tot, rău de tot. Când se trage apa în pământ, ce se întâmplă? Rămâne totul vraiște. Da. Teoria mea din nou este asta, că dacă tu mănânci și în timpul mesei la jumătate bei 400 ml de apă, Ai inundat orașul. ai inundat orașul și după care rămâne totul vraiște. Acum, e foarte controversat, foarte bine și e foarte controversat subiectul Știu. ăsta, pentru că Unii și am o spun că grămadă de diluează prieteni. sucurile gastrice, nu mai e digestia ok, alții Da. spun că nu, chiar e indicat să bei apă în timpul Iarăși, mesei. dacă ar fi să ne raportăm la combinațiile alimentare, Asociația Mondială a Sănătății nu certifică faptul că
combinațiile alimentare ne distrug sănătatea sau ne afectează sănătatea într-un anume fel. Dacă stai de povești cu 5 medici, spun exact ceea ce spun eu. În momentul în care combin proteinele între ele, animală cu vegetală, de exemplu mănânci fasole cu mazăre, cu ouă, cu brânză și cu carne la aceeași masă, da? Ca la o nuntă, alimentele au un pH diferit, stomacul nu poate secreta două tipuri de acid gastrice diferit și atunci, practic, se digeră cel mai ușor pentru el și o parte rămâne în stomac și poate putrezi sau intră în fierbere sau tot felul de teorii. Da. De asta se pot crea balonări sau constipații sau așa mai departe. Și mai mult decât atât, afectează grăsimea viscerală, care e cea mai periculoasă grăsime din corp și nu se arde prin sport decât prin alimentație corectă, pentru că sunt două grăsimi în corp. E grăsimea subcutanată, care deformează corpul, e inestetică, vine cu reziduri, toxine și așa mai departe, celulită și se lasă pe articulații, o ars prin sport, dar foarte greu, adică 1 kg de grăsime în corpul uman are circa 7700-7800 de calorii, deci 1 litru de ulei are 9000 de calorii. 1 litru de ulei, 9000 de... Așa, încercam să vizualizez. 1 kg de grăsime are 9000 de calorii. Tu într-o oră de sport, în corpul uman nu are atât pentru că există țesuturi. Da. Într-o oră de sport, Cristiano Ronaldo arde între 1000 și 1200 de calorii în cele 2 ore de antrenament, de fotbal, de meci, dar are masă musculară aproximativ 90%. Din corp, da. Deci 1 kg de mușchi arde 30-35 de calorii, 1 kg de grăsime 5 calorii, 7 calorii. De 5 ori se accelerează cel puțin metabolismul dacă ai mai multă masă musculară. De asta pentru cineva cu masă musculară poate slăbi în timp ce stă la plajă. Știi? Pentru că corpul se accelerează. De asta proteina e foarte importantă în toată această ecuație. Și al doilea tip de grăsime e cea viscerală, care e pe organele vitale și interne, sânge, ficat, inimă, pancreas. Oricât sport faci, foarte greu se atinge de ea și din păcate asta duce spre tensiune, colesterol, diabet, cancer, infarct, probleme foarte mari de sănătate. Grăsimea viscerală. Cea mai periculoasă. Cea mai periculoasă. Și grăsimea viscerală se formează... Spuneam de combinațiile alimentare, dar vezi, nu se prea poate dovedi chestia asta. Nu se prea poate dovedi. Și atunci eu las oamenii tot timpul la liberă alegere, răspund de perspectiva mea. Da. Și am avut oameni care am fost atenți să nu mai facem combinația asta cu asta din punct de vedere proteic și așa mai departe. Și au venit la mine și zic, bă, Claule, nu m-au rezolvat doctorii și m-ai rezolvat tu cu problemele mele de burtă, cu balonări, cu... Și zic, asta e teoria mea. Ești ceea ce mănânci. Totdeauna. Ești ceea ce mănânci. Da. Foarte, foarte fain. E o discuție care cred că nu se mai termină niciodată, da, și importantă. Scopul nostru este să vă informăm, să vă dăm așa un boost și o dorință de a încercați să vă schimbați stilul de viață și perspectiva și să aveți o viață mai sănătoasă, să vă simțiți mai bine, să aveți mai multă vitalitate și energie, da? Că ambele sunt importante. Vezi tu, comoara pe care o căutăm de cele mai multe ori se află în munca pe care noi o evităm. Da. Și oamenii evită tot timpul când ies din zona de confort. Da. Tot timpul e mai frumos în zona de confort, e mai călduț, e mai fain la Netflix, știi? Da. Mai fain la o shawarma. E adevărat. Dar ceea ce am spus acum, și asta e foarte se întâmplă când ieși. Când te simți inconfortabil, atunci apare progresul. Exact. În orice direcție, știu. Progresul vine cu niște dureri. E ca la un sportiv de performanță, nu? Simți niște dureri fizice când ai trecut la nivelul următor, că te-ai antrenat, apare o febră musculară, mai apar niște lucruri. Bun. Devii super tare în momentul în care înveți să fii confortabil cu a fi inconfortabil. Da. Ceea ce nu e deloc ușor. Exact, bună treaba asta. Bun, hai să abordăm un pic și subiectul zahăr. Cel mai mare drog din bucătăria noastră, dragilor, zahărul. Da. Mamă, când o văd, nu știu, ori pe mama, ori pe tata, ori când îmi văd iubita că mănâncă zahăr. Da, zahăr sub altă formă, că ei nu e ascuns, zahărul ăsta este ascuns. Zic, iară făină și zahăr, mama, măsii de treabă. Cea mai fatală combinație. Spunem zahăr, dar acum ne referim la zahăr ca și zahăr. Acum nu mergem să mâncăm zahăr cu lingurița, dar el se găsește în foarte, foarte multe produse care nici nu te-ai gândi că au zahăr, doar dacă te uiți la etichetă. Eu sper acum că anumite produse nu
să nu aibă zahăr, anumite lucruri pe care le achiziționăm să nu fie scris pe etichetă. Și mai este zahărul, de fapt, care se găsește în fructe și zahărul ăsta natural, fructoza. Hai să vorbim un pic despre ele, așa pe scurt. În primul rând, zahărul procesat e cel mai periculos, care se află în 90% din alimente. Până și în pâine există zahăr. Da. De dulce ori n-are rost să mai discutăm. Și, cum am spus mai înainte, cred că cel mai mare drog din bucătăria noastră, de fapt, este zahărul. Și oamenii nici măcar nu conștientizează și devin dependenți de el. Da, mi se pare foarte simplu aluneci în treaba asta. E cea mai mare ispită pe care o poți avea și văd asta deseori la oameni când mănâncă, că după ce mănâncă vreau ceva dulce. Da, dar de unde vine nevoia asta? De unde vine pofta de dulce? Da. Pofta de dulce vine din lipsa cantității de carbohidrați pe care omul trebuie să o consume în fiecare zi. Le spun oamenilor cu care lucrez că când ei vin și îmi spun am o poftă de dulce spre mare, zic ok, Da. ce ai mâncat astăzi? Și după ce îmi spun Nimic. ceea ce au mâncat astăzi, nimic sau ce au mâncat, îmi dau seama de fapt că ei, cantitatea lor de carbohidrați care ar trebui să o consume este una foarte mică și de multe ori sunt carbohidrați simpli, procesați, care din nou dau spike-uri de glicemie, de insulină și atunci automat ei simt nevoia asta. Și le spun în felul următor. Masa de dimineață și masa de prânz sunt necesare și obligatoriu să ai carbohidrați. Contează și cantitatea de carbohidrați, pentru că fiecare corp are un număr diferit de consum, de calorii și de carbohidrați. De fapt, în spate, într-adevăr, este matematică. Totul e matematică când vorbim de partea de nutriție. Și asta este ultimul lucru pe care îl fac cu omul după ce fac partea de educație și de prevenție. Zic, ok, hai să ne așezăm la masă și încep și fac un tabel și spun, fii atent aici. Aici avem numărul magic. Numărul magic înseamnă numărul de calorii pe care tu trebuie să-l consumi în fiecare zi ca corpul tău să dea randament, adică DZR, o doză zilnică recomandată de nutrienți zilnică, da? În momentul în care înveți să respecti cantitatea asta de nutrienți, corpul tău va funcționa perfect și nu spun că nu mai ai nevoie de doctor, dar o să fii foarte departe de el și începi să-ți iei de fapt sănătatea ta în mâinile tale, când știi să faci asta. Ce frumos! Ești pe prima coloană cu caloriile. Numărul magic, cât trebuie să consumi ca să-ți păstrezi greutatea sau să slăbești sau să te îngrași. Asta înseamnă numărul magic, pentru că e RMB, rată metabolică de bază, RMA, rată metabolică activă și apoi scoți numărul magic cât consumi ca să ajungi la scopul pe care îl ai. După care vin proteinele. La proteine avem caloriile și gramajul. Gramajul ca să te ajute să-ți păstrezi masa musculară, pentru că în corp avem 560 de mușchi, 209 oase și toate organele tale, în principiu toate, că creierul, oasele nu sunt mușchi, dar și creierul, dacă o să ajungi să citești foarte multe cărți, să te dezvolți personal, se transformă într-un mușchi. Da, e un mușchi ce îl antrenăm, cititul și da. Și ideea este că în momentul în care tu îi dai corpului tău cantitatea de proteină de care el are nevoie, automat se reglează foarte multe lucruri în organismul tău. Sațietatea, proteina dă sațietate, menține masa musculară, te ajută cu absolut tot. După care zicem, acum calculăm cantitatea de grăsimi. Grăsimile este tot sistemul cardiovascular. Când vorbim de sistemul cardiovascular, inima, creierul, trigliceridele, tensiunea, vederea, tot ce ține de partea asta sunt de grăsimi. Acum, în general, iar este o discuție foarte controversată cu oamenii când vorbim despre proteină. Sunt persoane care spun, băi, corpul nu poate asimila mai mult de 30-40 de grame de proteină la o singură masă. Că nu poate, e ca și cum să bagi o bilă mare într-o gaură mică. De asta, dacă vorbim de culturiști, ei consumă din 2 în 2 ore, din 3 în 3 ore, o masă cu 3-40 de grame de proteină. Și dacă faci 8 mese câte are un culturist profesionist, 8 ori 4, deja are 200 și 300 de grame de proteină în funcție de cât îi oferă. Alții zic, fă post din asta, fast intermittent, post intermittent, 2 mese pe zi, bagă câte 90 de grame de proteină la o singură masă. Ok, eu tot timpul mă adaptez în funcție de om, cum vrea el, cum îi place lui, rezultatele oricum diferă, metoda, principiile sunt la fel. Tot timpul. Și atunci încerc să mă mulez după om. Vorbim despre partea de grăsimi, le spun oamenilor, atât timp cât depășești cantitatea de grăsimi, corpul depozitează, cât timp nu i-o dai cât oferi, cât are nevoie, sistemul cardiovascular va avea de suferit un pic. Ok. Deci, de ce? Nu-i bine nici prea mult, nici prea puțin. Gândește așa, gândește la o mașină, dacă nu pui ulei la motorul unei mașini, sau cât trebuie, ce se întâmplă? Da.
Și nu-i bine nici dacă pui prea mult, nici dacă Da? pui Se prea calează puțin. motorul, se strică motorul. Ok. Și grăsimile astea se împart și ele în monosaturate, polisaturate. E o întreagă nebunie aici. De asta e și motivul pentru care unii oameni au tensiune, colesterol, fac atac cerebral, stop cardiac, preinfarct, tot fel de nebunii și alții care mănâncă grăsimi sănătoase, din contră, își reduc aceste probleme. Da. După care, Sună după logic. grăsimi, te duci mai departe la carbohidrați. E că acum calculăm carbohidrații. Sunt niște calcule, totul e matematică. Zic, vezi carbohidrații? Da. Ăștia sunt energia ta. Sursa ta de energie directă. Că aici vreau să ajung de fapt, mi-ai spus de ce De- unele da, persoane vorbeam au, de zahăr. de zahăr, au pofta asta de dulce. Calculez, după ce facem calculul, le spun oamenilor, uite, tu trebuie să mănânci 250 de grame de carbohidrați pe zi. Carbohidrații și ăștia se împart în două categorii, buni și răi, da? Simpli și complexi. Sau indice glicemic mare, mediu și mic. E un tabel. Toți carbohidrații care sunt complexi, da? Care exact ceea ce corpul are nevoie, au o asimilare, da? Absorbție lentă și atunci energia e constantă și nu simți Adică ai pofta, ai mâncat nevoie de dulce. acum și Peste se... 3-4 ore corpul Încă ai ești energie, ok. da, corpul Nu-ți- e energie, e ce trebuie. Nu-ți trebuie dulce. E ce trebuie, da. Asta se traduce, nu? Exact. Ai mâncat o ciocolată sau așa, bum, într-o jumătate de oră ai două soluții. Fie bași ciocolată, fie te pui în pat, că ți somn. Ok. Pentru că din nou trebuie să mai arunți ceva, că ai nevoie de dulce. Ai nevoie de energie, de fapt, nu de dulce. Adică ai avut un spike foarte mare Exact. de energie și după aia Exact. care s-a dus, Ăla s-a e bun, stins foarte ăla e repede. bun, poate dacă te duci acum la un semimaraton sau la un antrenament super tare, ca să o consumi, să ai și aici energia de care corpul tău are nevoie. Pentru un timp scurt. Exact. Știi? Și le spun, carbohidrații e depășit, se depun sub formă de grăsime. Adică, pe scurt, vezi tu, unele persoane pun la suflet, altele pun la șolduri. E alegerea ta, în funcție de ce dai corpului. Mergi și mai departe, ajungi la fibre. Din păcate, aici e o problemă foarte mare. De Nu ce? consumăm fibre. Fai, asta e o problemă globală, pentru că necesarul e undeva între 25 și 40 de grame de fibre în fiecare zi. 40 de grame de fibre e foarte greu să ajungi astăzi, pentru că dacă vorbim cu oamenii, mănâncă dimineața o pâine albă cu salam, cu parizer, cu cremvuș, cu ou, orice proteină animală sau așa, nu are fibre și legume foarte puține, vorbim de un cartof, de un morcov, de o felie de pâine integrală, toate sunt între 1 și 3 grame de fibre aproximativ, până la 40 e foarte greu. Ok. Și atunci digestia suferă, pentru că fibrele, de fapt, merg pe partea digestivă. Da, ajută tranzitul și Exact. da. Și mai rămâne cantitatea de apă, cum am discutat, 1 litru la 25 de kg. În momentul în care ai înțeles matematica, pe mine nu mă interesează caloriile, decât numărul magic, să păstrăm greutatea, și mă interesează macronutrienții, ca să învățăm să ținem sănătatea în mâna noastră. Da, pare totul foarte, foarte complex și când începi să mergi la drum cu chestia asta poate să fie un pic copleșitor. Pentru tine poate nu, pentru că tu le-ai integrat și le-ai simțit mai bine. Cum facem noi, hai că nu de luni, de marți, că nu ne plăcea vorba cu de luni, vreau să încep să fac eu chestia asta, mi-aș dori să fac asta ca să mă simt mai bine, să am mai multă energie, să fiu mai sănătoasă, ca să... Cum faci asta? Da, cum fac asta? Cum să Păi, în fac primul asta? rând. Că mi se pare complicat cu atâția tabele, atâția corect. calcule. Este. În primul rând, totul e greu înainte de a deveni ușor. În orice domeniu. Da. În orice domeniu. Deci nu e numai la mine aici. Da, știu. În orice domeniu. A fost greu la început să pun aparate dentare, să fac tratamente. Primul pas acum e cel ușor. mai greu. Tatăl meu spune, legat și de relații și căsătorie, că primii 20 sunt cei mai grei. Primii ani de... Mă uit un pic să văd cât mai Nu știu am. cât e de adevărat sau nu, dar el așa zice, că primii 20. Ok. Da. E foarte simplu. Dacă îmi permiți, le-aș spune oamenilor, haideți la clubul de nutriție. Da, deci ai nevoie, cred că, de un Vezi tu. antrenor, de un coach care Ai nevoie să... de cineva care să fie în spatele tău, să te sprijine, să te susțină, ai nevoie de o comunitate, pentru că dacă nu te înconjori de oameni cu aceleași obiective, scopuri și valori comune cu ale tale, este foarte greu să ajungi acolo unde tu îți dorești. Da. Ne uităm, și eu am antrenor, ne uităm la Ronaldo, ne uităm la Messi, ne uităm la absolut oricine. Tu trebuie să ai pe cineva în spate și nu e pentru că nu știu ce am de făcut. Dar nu e când vine antrenorul și te ia așa un pic de ureche, zici, bă, tu ce ai făcut? Treci la cântar sau îți mai dă câte un șut în fund. Adică pur și simplu, faptul că dai raportul, de fapt oamenii, ești la un click distanță de absolut orice informație. Informație gratis, educația costă. Da, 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 asta e. Adică teoria și informația se găsește peste tot. Ca să te poți educa pe tine, să poți să aplici informația pe care o ai nevoie
Da. Nu o să de vezi o nicio- investiție, atât bani, efort. E ca și cum, da, vin la cabinet la stomatologie și tu spui, cum vine și zice, bă, dar e cam scump aici la voi. Vine să și spune am chestia venit asta, și- zic eu. Dar acum, scump în comparație cu ce? Eu asta le pun întrebarea oamenilor, știi? Și hai să facem din nou, să mergem spre prevenție. Oare ce e mai scump? Să plătești când ajunge cuțitul la os sau să ajungi să te speli pe dinți și să ai grijă un pic de tot ceea ce trebuie să faci? Și eu de multe ori le zic, ok, eu aș scoate, dacă aș fi în locul tău, le-aș spune oamenilor, uite, aici, toate ustensilele aici pe masă, da? Nu te costă nimic, ca repară-ți problema. Da, îți dau și un tutorial pe YouTube cum să faci. Descurcă-te. E ok. Dar e foarte bun lucru, probabil că ce bine că nu suntem în sală undeva să arunce lumea cu ouă și cu roșii în noi, dar așa este. Sunt pacienți care vin și zic de ce costă atâta pentru 5 minute în cabinet, pentru că se plătește know-how, faptul că omul ăla nu este doar un curant, un terapeut pentru tine din punct de vedere al actului medical, ci și te ține pe cale, te ține pe drum, e alături de tine, îți înțelege emoțiile. Și plus, el a fost nevoie să parcurgă un drum în viața sa care a avut un preț de plătit pentru asta. Da, auzi, e scump, dar și dacă e scump, meriți. Păi, meriți. Acolo este dacă problema. Dacă tu nu, atunci cine? E scump pentru că meriți. Și din păcate, e dureros ce zic acum și poate suna așa ușor spre jignitor, dar nu vreau să par așa. Mă refer la faptul că nimic nu e scump, oamenii nu au bani. Și asta e problema cea mai mare pe care oamenii, din păcate, o au astăzi. Că spuneai că oamenii aruncă cu ouă noi, că aruncă cu roșii. Știi că la început ți-am spus, învață să nu iei lucrurile personale. Am învățat când omul aruncă încă în mine cu ouă să-mi fac omletă, că e proteică. Serios. Și să profit de lucrul ăsta. Am învățat când oamenii aruncă cu bulgări de zăpadă să construiesc oameni frumoși și castere de gheață și cărămizi și așa mai departe, pentru că îmi dau seama de fapt că oamenii n-au nimic cu mine. Pur și simplu există o frustrare interioară, pentru că, vezi tu, unii oameni se ridică la cer, cum am spus înainte, și alții rămân în mocirle. Ține de tine și când ajungi să înțelegi că tu meriți să investești în tine, în sănătatea ta, în natura ta, în imaginea ta, în respectul față de propria ta persoană, atunci încet, încet toți oamenii din jurul tău o să înceapă să te respecte mai mult și o să pună mai mult preț pe tine decât au făcut-o până acum. Păi ajungem din nou la iubirea de sine și asta înseamnă să-ți spui că meriți și dacă vrei ca și restul să te aprecieze și să te iubească, cumva nu te pot iubi alții și aprecia alții dacă tu nu te iubești și nu te apreciezi pe tine. Oricum, trebuie să plătești un preț. Indiferent că vorbim stânga sau dreapta, am vorbit la începutul acestui podcast că am fost paralizat de 4 ori. Puteam să rămân imobilizat la pat și să spun că e scump să lupt pentru visul meu, că e scump să mă ridic aici și mai ușor să stau în pat, că am pe mămica care are grijă, îl am pe tăticul care vine și îmi face toate poftele, că s-a aici necăjit, vai de capul meu. Puteam să spun asta și să aleg, știi, prețul ăsta, că e scump să mă ridic de acolo, sau puteam pur și simplu, și asta am făcut, să lupt și să pun osul la treabă și să mă bucur de viața asta la maxim. Pentru că apa la 99 de grade fierbe, dar numai la 100 de grade dă în cloc o teasă un abur și mișcă o locomotivă. Învață să nu mai faci lucrurile cu 99%. Du-le la 100% dacă vrei cu adevărat să-ți îndeplinești obiectivele și scopurile pe care tu le ai. Super, ne-ai dat foarte multe fraze din astea și cuvinte care au un impact. Dacă ajungi să le simți și să le integrezi și să-ți rămână acolo, știi? Mai sunt prieteni care zic, bă, Clau, cam mult vorbești așa din cărți. Da, știi? nu, cred că fiecare... Trăiri personale. Da, pe care cine ne le-am urmărește și se regăsește cu astfel de lucruri, cred că îi rămâne mesajul ăla care să-i aducă aminte și să-l motiveze poate în direcția asta. Tot timpul vor fi cărcotași, lozinci, ok. siguranță. Abia aștept să treci, nu prin ce am trecut eu, că, Doamne ferește, nu doresc nimănui chestia asta. Dar uite lozinca mea, că am ajuns seara, efectiv mi se ridică așa mingea la fileu când trec prin toate astea. Ce nu te provoacă, nu te schimbă și eu sunt omul care într-adevăr trebuie să ajungă durerea la mine ca să-ți fac niște schimbări și ce nu te omoară te face mai puternic. Tu alegi. Tu alegi dacă vrei să mori sau dacă vrei să devii mai puternic. Pentru că din durere, chiar vreau să scriu o carte, acum așa am început să o scriu exact așa îi spune titlul cărții. Super. De la durere la putere. Și de multe ori trebuie să treci prin durere ca să ajungi la acea putere pe care tu ți-o dorești. Super! Ai început să scrii o carte, foarte frumos. Să ne anunți și pe noi când o să faci lansarea ca să
vrem să venim să te vedem. Personal mi-a plăcut foarte mult ce am povestit cu tine și cred că o să fie interesant. Eu am o întrebare pentru tine așa mai provocatoare, în ideea în care spunem care este un aliment care ți-ți place foarte mult, dar nu este neapărat un aliment ok sau... pentru că micile astea plăceri fac parte din cei 20% de care vorbeam, care e ok. Eu sunt foarte pofticios, îmi plac dulciurile. Ei, super. Și mie. Ăsta e motivul și printre singurele motive care mă țin pe loc când vine vorba de rezultatul personal de a-mi duce abdomenul ăla perfect pe care îl caut. Pătrățelele alea. Bun. Se văd, e ok, dar există stratul ăla de grăsime sub buric un pic acolo. Ok. Ca să scap de ăla, e nevoie de o disciplină la nivel foarte înalt. Ok. Și în același timp de multe ori am făcut asta de 2 ori, am scăpat de grăsimea asta în momentele în care am participat la campionatele de fitness. E foarte greu, nu e deloc simplu și ușor și nici starea mentală nu e una foarte bună pentru că cantitatea de carbohidrați e mult mai redusă, când carbohidrații adică sunt jos, trebuie să te privezi de niște chestii, da. Și deja ieșim din echilibrul ăla pe care ar trebui să-l menținem și nici nu vreau să promovez atât de mult lucrul ăsta, pentru că chiar dacă oamenii cumpără imaginea asta perfecționistul ăsta, imaginea perfectă, nu-i sustenabilă. Da, tu vrei practic să arăți oamenilor că se poate. Da, se poate, pentru că... Chiar aseară am mâncat o shawarma la 10:30 seara. Ați văzut. Dar cred că cheia este nu mănânci în fiecare seară la ora 10 o shawarma, nu mănânci shawarma zilnic și așa mai departe. Cam la 2-3 zile mă gafez. Ok. Pe lângă planul alimentar, dar nu mă gafez în așa fel încât să-mi distrug practic aspectul fizic sau condiția fizică, ci păstrez echilibrul. La 2-3 zile îmi fac pofta, dar nu în extremă. Am poftă de o bucățică de ciocolată, am poftă de o bucățică de prăjitură, am poftă... O mănânci, dar nu mănânci o tavă de prăjituri. Adică din zi păstrez 80-90%, păstrez ziua curată și frumoasă și mai 10-20% când e cazul, mă mai... Da, deci țineți cont de aspectul ăsta. Dar dulciurile sunt provocarea. Alimentul preferat cam aici bate. Da, cred că ăsta este alimentul preferat în top 1 alimente preferate. Da. Chiar am o idee. Vă rog să ne scrieți în comentarii care este alimentul vostru preferat. Să o luăm așa ca un sondaj. Aș vrea să văd dacă există cineva care nu are dulcele pe numărul 1. Sunt foarte curioasă. Poți să-mi zici ceva și de nevoia de sărat? Aud oameni care îmi spun aș prefera ceva sărat în loc de ceva dulce, dar când mă refer de nevoia de sărat este ceva pregnant, nu că vreau acum să mănânc ceva sărat. Ascunde ceva și nevoia asta de sărat? Întrebare foarte bună. De curând am avut această întrebare la fetele cu care fac sport online. Am un grup foarte fain de sport online de 2 ori pe săptămână și am un grup câteva zeci de persoane care ne întâlnăm acolo. Wow. Și îmi place, le ador pe fete și pe doamne când le văd transpirate și băieți, am mai puțin, mai multe fete. Și la un moment dat, după antrenament, una dintre doamne zice: "Fai, îmi vine să mănânc sărat, nu mai pot, am nevoie de sărat." Ce înseamnă asta? Ce se întâmplă? Răspunsul e unul foarte simplu. Corpul are lipsă de săruri și minerale, adică electroliți. Acum, cantitatea de electroliți când e prea mică, tu când faci sport, dacă ți-a intrat odată transpirație în ochi sau în gură, ai simțit că te piși cu ochiul sau e sărată. Da. Și atunci automat corpul pierde foarte multe săruri și minerale. Din cauza asta se pot ajunge la crampe, cârcei, întinderi musculare, rupturi, Doamne ferește, musculare, dar tot felul de lucruri care sunt mai puțin plăcute. În general, poți să iei din alimente chestii care conțin ceva săruri minerale, dar ar trebui să mănânci o cantitate destul de mare, pentru că, vezi tu, mâncarea astăzi, din păcate, oamenii se hiperalimentează, dar rămân subnutriți. De ce? Calorii goale. În teorie, da. De ce? Pentru că mâncarea stă pe tiruri, pe rafturi, gătită, regătită și așa mai departe și nu mai luăm cantitatea de care corpul are nevoie din nou. Și tot la o
parte de suplimente, de multe ori avem nevoie care te ajută să înlocuiești tot ce ține partea asta de săruri și de minerale. Și atunci automat acolo din nou există niște carențe și corpul cere. Ok. Vrem sărat. Și atunci ce faci? Pui sare pe mâncare sau știu eu, care și sarea e super ok, dacă și ce sare trebuie să consumi. Da. Și ce sare recomand să consumăm, dacă tot ai spus asta? Aveam o sare care, când mergeam la antrenament, aveam un coleg care venea cu ea, că nu spun, foarte bună. De fiecare dată când o consumam, simțeam efectiv cât de bine îmi refac sălile din corp. Dar chiar o să-l întreb. Auzisem ceva de sare celtică, Da, nu știu celtică, dacă... da, e sare celtică, da. Acum depinde că și sarea celtică de unde o cumperi. Și ca și cu medicamentele și suplimentele, pentru că de multe ori dacă sunt într-un anume fel procesate, dacă sunt sintetizate, Doamne ferește, care nu-i deloc ok, că nu intră la nivel celular, din nou nu te ajută suficient. Ai zis de suplimente. Înțeleg că recomanzi. Am fost foarte împotriva la suplimentele alimentare. În lotul național de gimnastică eram sponsorizat cu foarte multe tipuri de suplimente, am consumat multe tipuri de suplimente, dar le aruncam în toaletă sau le dădeam la colegi. Eu am zis, eu nu o să mănânc prafuri și chimicale și lucruri din astea niciodată în viața mea. Încetul cu încetul, documentându-mă, mergând la cursuri de nutriție și așa mai departe, am început să văd rolul suplimentelor alimentare, în special din cauza faptului că mâncarea nu mai e ce-a fost odată. Da, asta cred că e principala cauză. Tata vine de multe ori și îmi spune, da, bunicul a trăit 100 de ani. Și nu a luat atâtea suplimente. Și nu, nimic, am mâncat pâte cu slănină, știi? Și eu stau și mă uit, zic, boss, bunicul tău, când a trăit acum 100 de ani, nu stătea ca tine cu fundul în taxiu, 14-16 ore în fiecare zi și se oprea la KFC sau la McDonald's sau la shawarma să mănânce. Și omul muncea de rupea pământul. Muncea pe câmp, muncea cu animale. Și mânca natural de acasă, de la grădină, niște ouă, niște brânză și niște slănină. Și își lua ceapa verde din grădină exact, direct. nici nu le stropia și le făcea în toate direcțiile, că totul e stropit și injectat și așa mai departe. Și nu mai trăim în era aia. Da. Deși ești de acord cu ce zice. Dar în același timp nu pot fi acum cu... Nu sunt adaptate zilelor noastre. Da. S-au făcut studii că o roșie sau o banană de acum față de acum 30 de ani, astăzi trebuie să mâncăm 10 roșii ca să ne luăm dintr-o singură bucată de acum 30 de ani necesarul de licopen și de vitamine și de minerale. Și atunci avem nevoie de aceste suplimente. Da. Am făcut studii legate și de partea asta cu suplimentele. Am luat omega-3 din farmacie, am luat omega-3 de la surse clare, concise, pe care eu personal le consum, le-am pus într-un pahar cu apă din polistiren, am înțepat omega-3-ul și am stors toți acizii grași din omega-3, nici măcar nu se ridica uleiul deasupra, adică nu prea avea grăsimi sănătoase acel tip omega-3 și oamenii își aruncă banii pe tot felul de lucruri care nici măcar nu-i ajută să fie mai sănătoși, iar în partea asta altă, nu doar că s-a ridicat, am stors doar câteva picături din omega-3 și s-a topit paharul. O topi paharul. Plin de polistiren. Rolul acizilor grași, asta este de fapt. Pe arterele coronare și așa se depune colesterol și atunci acizii vin să desfunde acele și să topească grăsimea de pe artere. Foarte, foarte Pentru că vine un chebuleț mic de sânge, blochează artera și de asta oamenii fac atac cerebral sau stop cardiac. Deci foarte importantă sursa și calitatea și modul de procesare. Și deci suplimentelor, dar atenție de unde le procurați și în ce direcție. Am fost la nutriționistul lui Cristiano Ronaldo la un training. A pus foarte multe suplimente pe tișghea, cum zic eu, le-a ridicat temperatura la 60 de grade, știi cum, s-au înnegrit, s-au înverzit, s-au degradat și au pierdut conținutul pentru că nu-și respectă eticheta. Deci e foarte important, toate lucrurile sunt foarte importante, tot ce ține de calitate, siguranță și certificări. Sunt importante. Atenție de unde vă procurați, ce vă procurați, citiți mai mult decât o etichetă, pentru că de foarte multe ori, cum zicea și Claudiu, nu respectă eticheta. Bun, mai vreau să mai abordăm un ultim subiect și anume, știu că ai fost la România au Talent. Spune-ne cum a fost experiența, ce ai făcut, ce te-a stârnit să mergi acolo. Mai mult, la România au Talent am vrut să ajung pentru a transmite dincolo de ecrane povestea mea de viață, partea cu paraliziile, în care să aduc în viața oamenilor speranță
Să inspiri pe oameni. Exact. Ce fain. Inspirație, credință că se poate și de aici pot spune că încet încet s-au deschis foarte multe uși. M-au sunat să mă reduc înapoi, dar nu am adus pentru că eu mi-am spus povestea. Nu m-am dus ți-ai acolo, atins cumva nu m-am dus scopul. acolo pentru dansul contemporan sau să arăt Da. cât de tare sunt eu la gimnastică și așa, ci pur și simplu să transmit că indiferent cât de adâncă și de apăsătoare e Problema pe care o problema ai, pe care o poți să pe unde ieși la poți să ieși. suprafață. De acolo, practic, am început să fiu chemat în foarte multe podcasturi. După nici câteva 2-3 săptămâni m-a sunat Măruță, m-a ajuns în podcast la Măruță. Acum urmează posibil să merg din nou să vedem un pic, pentru că am mai vorbit cu el. Și încetul cu încetul, pe la Ștefan Mandachi, pe la Loran Soares, la foarte multe podcasturi. Chiar doar săptămâna asta și săptămâna trecută, în ultimele 2 săptămâni, asta e al 3-lea podcast. Da, ce drăguță! Dacă te cheamă astfel de persoane și ai venit și la noi, eu mă simt onorată, pentru că ești, după discuția de astăzi, am observat că ești o sursă foarte nesecată de inspirație. Problema asta cu alimentația și cu greutatea și cu ce mâncăm și cu energia este la tot pasul o întâlnim. E o problemă a secolului nostru, să zic, și mă simt onorată că ai venit aici și ți-ai investit, să zic așa, și cheltuit în același timp timpul pentru a-i ajuta pe oameni, că de fapt despre asta e vorba și vorba aici la tine acasă, adică ești în Sibiu. Chiar m-am simțit extraordinar și mi s-a părut de când am intrat că e un vibe, așa, o energie pozitivă și foarte fain amenajat locul. Deci m-am simțit extraordinar. Mă bucur mult. Spune-le oamenilor care se uită la noi o recomandare pe care o ai pentru ei sau câteva recomandări în contextul a ceea ce am povestit. În mare parte, oamenii au tendința să renunțe foarte ușor la obiectivele pe care ei le au. Și să spună, las, că e prea greu, că e prea complicat. Și aici vorbim și de slăbit, vorbim și de dantură, vorbim și de orice obiectiv avem. Și întotdeauna există 99 de motive să renunți, adevărat, dar întotdeauna există unul singur ca să mergi mai departe și e suficient cât să nu renunți. Adică ce vreau să spun prin asta este, când îți vine să renunți, amintește-ți de ce ai început. Întotdeauna. De ceul. Fii cu gândul la final. Pentru că și eu tot timpul, gândul meu a fost asta. Când îmi venea să renunț din cauza problemelor pe care le-am avut, mă întorceam. De ce am început? Ca să devin campion olimpic. De ce? Și tot timpul ajungeam la obiectiv și la scopul pe care îl aveam. Și asta mă făcea să merg mai departe. Mă făcea să nu renunț. E mai ușor să renunți și să te dai bătut decât să lupți. Și se vede cine ești când ai de greu, nu când ți-e ușor. Corect. Caracterul și felul tău de a fi se demonstrează în condiții de stres, să zic așa. Stres și metaforic vorbind. Așa este. Da, super. Și un cuvânt așa de final. Prima dată mai spune-ne unde te găsesc oamenii, atât fizic în Sibiu cât și online. Știu că ai o prezență online și îi ajuți pe oameni cu educație în direcția asta și apoi vorbim, știu, un mesaj de încheiere. Păi, în momentul în care ai scris Claudiu Mitea sau CMFit24, tot de la Claudiu Mitea Fit24, adică fi în formă tot timpul, nu doar atunci când te vede lumea, exact ce spuneam, că spunem lucruri plăcute urechilor și arătăm lucruri plăcute ochilor, dar e mai important ceea ce nu se vede. Da. Și atunci, practic, fi integru. Deci, Claudiu Mitea, indiferent că vorbim de Facebook, de Instagram, de YouTube, de Google, în momentul în care ai scris, găsești și Instagram-ul și Facebook-ul și toate TikTok-urile. Deci îl găsiți online, urmăriți-l că are multe lucruri faine de spus. Dacă căutați inspirație, căutați motivație și căutați lucruri care să vă împingă de la spate, cu siguranță pot spune asta, că fără să mă laud și în același timp fără să fiu nici modest. Da, foarte bine. Găsiți suficiente resurse cât să puteți să mergeți înainte. Super. Ne-ai spus unde te găsim online, unde te găsim fizic. Offline. În Sibiu, vis-a-vis de bazinul Olimpia, lângă Parcul Subarin. Ok. Sub sala de la Global Gym. Ok.
Acolo aștept oamenii care vor să pună accent pe prevenție, care vor să pună accent pe educație, care vor să pună accent pe imaginea personală și pe sănătatea lor, să fiu lângă ei, să pot să fac o schimbare pe termen lung, pentru că, exact cum am spus, primele 30 de zile poate e de testare, de acomodare, primele 90 de zile e ca să ajungi cu adevărat să adopți un stil de viață și de la 90 de zile în sus e important să înveți să păstrezi rezultatele pe care tu le obții. Deci te uiți la munca ta, abia după 90 de zile poți să zici că s-a lipit de tine treaba asta. Da. Super. Și dă-le un mesaj de încheiere oamenilor, spune-le să ne lase ceva scris în comentarii dacă au întrebări pentru noi sau ce vrei din partea lor. Păi cred că în comentarii ar fi fain să scrie fiecare dintre ei sau să pună o întrebare, ceea ce a lipsit din acest podcast. Da. Cred că asta ar fi cea mai faină chestie. Întrebați cu ce am putea veni în ajutor și în sprijinul vostru ca să puteți să mergeți la următorul nivel și să puteți să progresați. Și eu vă promit că mai facem o ediție ca să răspundem întrebărilor voastre, așa că scrieți-le că sigur Claudiu Cu mare drag dau din suflet. are dorința de a vă răspunde acestor întrebări. Mulțumesc mult pentru prezența ta aici și pentru contribuția pe care o ai în viața oamenilor. Felicitări pentru ce ai realizat și pentru felul în care ai depășit obstacolele pe care viața ți le-a dat și că ți-ai găsit cumva calea prin aceste obstacole. Cred că... Mulțumesc din suflet pentru toți, mulțumesc pentru invitație și, dragilor, nu uitați să-L puneți pe Dumnezeu pe primul loc în viața voastră dacă vreți să fiți fericiți cu adevărat. Răspundeți la îndemnul lui Claudiu și lăsați-ne în comentarii ce v-a plăcut și ce v-a lipsit din acest podcast pentru o viitoare ediție. Și până atunci, nu uitați, un zâmbet sănătos este un zâmbet fericit!